În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Iată-ne în denia de miercurea seara, deci slujbă de noapte amestecată cu vecerne zilei următoare, și vorbim despre vânzarea Domnului Iisus Hristos și pregătirea Paștelui celui nou. Dacă evreii la mielul pascal mâncau acel miel cu ierburi amare și cu azime, de data aceasta, Paștele pe care îl mănâncă Domnul Hristos este de cu totul altă factură. A fost pregătit foișorul de taină, o să vedem imediat pe parcursul textului, s-au adunat apostolii, au intrat acolo în acel foișor, au cinat, cină ce înseamnă mâncare de seară, puțină, ușoară și lejeră. Ți-o spune și medicul, nu mânca mult că te îmbolnăvești. Apoi, în mijlocul acelui moment, Hristos spune un cuvânt super frumos. De mult am dorit să mănânc cu voi acest Paște. Nu vorbim de Paștele iudaic, este joi și a las mânca sâmbătă. Nu vorbim de azimă, că nu era sâmbătă, ci vorbim chiar de ce spune Sfântul Evanghelist, că luând pâinea a frânt, zicând, luați, mâncați, acesta este trupul meu, care pentru voi și pentru mulți se varsă, care pentru voi și pentru mulți se frânge spre iertarea păcatelor. Un element total nou, nemai întâlnit până în clipa aceasta, de aceea auzim și spunându-se, cum spune acesta să mâncăm noi trupul lui și să bem sângele lui? De ce? Pentru că jertfele n-au fost niciodată umane, au fost doar de animale rumegătoare cu copita despicată, socotite, curate. Boul și junicea sau vițelul, iedul sau țapul sau capra sau mielul sau oaia, și acestea se aduceau pentru păcatele. Aici avem împărțite în două. În tabără pentru păcatele mici și afară de tabără pentru păcatele mari. Mai mult decât atât și pentru săraci. Avem pui de porumbel sau pentru și cei mai lipsiți pământului, doi pui de turturele. Cine a adus această jertfă, doi pui de turturele? Iosif și Maria, când au venit la templu, la 40 de zile, să-l dea pe pruncul cel întâi născut spre închinare dreptului Simeon. Noi mai avem în seara aceasta o dimensiune pe care am discutat-o ieri. Noi luăm partea care n-am discutat-o. Amintesc doar contextul plecării mai departe de unde am rămas în seara trecută, ca să aveți o continuitate perfectă a evenimentelor săptămânii pătimirilor Domnului. În vremea aceea se apropia sărbătoarea azimelor, care se cheamă Paști, iar arhiereii și cărturarii căutau să-L omoare pe Iisus, dar se temeau de popor. Asta este contextul, ne aducem aminte când arhiereu Iosif Caiafa a spus clar, trebuie omul acesta să moară decât să piară tot poporul, apoi spune mai departe arhiereu, mai bine să piară un om decât tot neamul, prorocind, nici nu ne știm ce prorocește, știm că
El a fost cel mai înverșunat când i-a luat o decizie în pripă. Hai să-l omorâm pe Lazar și lumea se va liniști. Și ce au spus ceilalți? Nu, nu-i bine. Pe Lazar l-a văzut foarte mult popor că este viu. Face mai rău dacă-l omorâm. Și atunci era bine, atunci îl omorâm pe Hristos. Și căutau prilej ca să-l omoare. Și ce avem în dimensiunea a doua? Noi știm că este un arhimandrit Rafael. A scris o carte, cred că așa îl și cheamă, Rafael Zaharia, este un arhimandrit din partea scriitorilor slavi. Spune așa, mistica păcatului și mistica rugăciunii. Mistica rugăciunii te duce până la vederea lui Dumnezeu, iar mistica păcatului te duce până la întâlnirea cu satana. Și iată unde duce mistica cu păcatul al lui Iuda. Luăm textul motamo din Evanghelistul Luca și citim cu atenție. Și intrând satana în Iuda, cel numit Iscarioteanu, care era din numărul celor 12, el ducându-se a vorbit cu arhierei și căpetenile și cărturarii cum să-l dea în mâinile lor. Deci Iisus face un plan cum să mântuiască lumea și să o scoată din păcat, Iuda face un plan cum să-l ucidă pe Dumnezeu ca lumea să dăinuie în continuare în păcat. Deci vedeți, cele două mistici contrasens, opuse una celeilalte. Deci, mergem mai departe și găsim răspunsul arhiereilor, mă interesează, nu al lui Iuda. Noi despre Iuda am terminat discuțiile. Mulți s-au bucurat ei, s-au învoit să-i dea banii, El a primit să caute prilejul să-l dea în mâna lor și auziți viclenie, fără știrea mulțimilor. Cum se fac tâlhăriile moderne, ca și acum 2000 de ani, noaptea? Noi știm din învățătura Sfintei Scripturi că romanii aveau niște reguli. Nu făceau procese noaptea, nu făceau procese, cum ar fi și astăzi un proces fără complet și martori ai acuzării, martori ai apărării, fără avocatură și nu luau decizii pripite, ei stau la baza întregului drept civil și penal care îl avem astăzi în facultatea de drept în juridic și făceau totul la vedere. Fiii întunericului fac totul la întuneric. Deci ei plănuiesc ceva în care mulțimea să nu fie prezentă și să nu aibă treabă cu Iisus. Să nu aibă contactul cu Iisus, să nu aibă contactul cu impactul, să fie puși în fața întâmplării. Cum spunem noi când dăm drumul la televizor? Vai, eu zic că l-au arestat pe cutare. Și unul spune, dar parcă nu era neapărat să-l aresteze, dar parcă n-a făcut așa mult. Dar nu mă interesează, dacă l-a arestat, la revedere. Adică, știți, ridiculizarea problemei, banalizarea problemei, diluarea problemei sau mutarea problemei într-un punct cu totul altul. Arătăm trei știri că o mașină a ucis un bătrân pe trecerea de pietoni, a lovit un copil și l-a lăsat, l-a abandonat și a plecat, sau s-a izbit într-o altă mașină și a fugit de la locul faptei și ne concentrăm pe altceva și noi ne facem treaba în ceea ce avem de făcut. Așa fac și acești oameni ai vremii de atunci. Iată să vedem aici exact cum spune, pentru că vreau să iau exact cuvântul. Acum, însă, cel ce are o pungă să o ia. Cel ce are traistă și nu are sabie să-și vândă haina și să-și cumpere. Căci trebuie să se împlinească întru mine Scriptura aceasta. Și cu cei fără de lege a fost socotiți, că cele despre mine au ajuns la sfârșit.
Și au zis ei: Doamne, iată, aici sunt două săbi, sunt de ajuns. Și ieșind, s-au dus după obicei în muntele măslinilor și ucenicii l-au urmat. Avem undeva o chestiune foarte interesantă și vreau să o găsim imediat. Și ascultați aici ce spune Hristos, mărturia Dumnezeului celui viu, nu povești de muritoare. Fiul omului este dat în mâinile păcătoșilor, sculați-vă să mergem că s-a apropiat cel ce m-a vândut. Și pe când vorbeau, s-a arătat Iuda, unul din cei 12, cu mulțime multă, cu săbi, cu ciomege, cu bătrânii poporului, cu arhierei. Și vânzătorul le-a dat semn, pe care eu am să-l sărut, acela este, puneți mâna pe el. Și apropiindu-se de Iisus, a zis: bucură-te, învățătorile, și l-a sărutat pe Iisus, spunându-i și Mântuitorul. Vedeți? Ironia lui Dumnezeu este foarte fină. Nu folosește păcătosule, ticălosule, netrebnicule, vicleanule, fiol pierzării. Folosește încă o dată bunătatea firească dumnezească, prietenii. Pentru ce ai venit?